Îți e teamă că partenera sau partenerul tău se va distanța emoțional și că relația se va sfârși? E posibil să ai o traumă de abandon nerezolvată. În primul rând, probabil știi că traumele nu apar din senin. Majoritatea se formează din copilărie, atunci când ne-am simțit singuri, exact când aveam cea mai mare nevoie de siguranță. Când ai fost lăsat la bunici cu săptămânile, când ai fost păcălit că mama merge să ia înghețată și nu se întoarce pentru câteva ore. Nu ai învățat doar să te descurci pe cont propriu. Ai învățat și că iubirea poate dispărea de pe o zi pe alta. Așa că acum, în relații, orice distanțare emoțională a partenerului reactivează acea rană. Sentimentul că ești din nou pe cont propriu și teama că nu e nimeni acolo pentru tine. Dar aici e diferența. În viața de adult, nimeni nu ne mai poate abandona. Nu mai suntem niște copii fără putere. În relațiile noastre alegem. Alegem să rămânem, să plecăm, să comunicăm, să ne întoarcem. Partenerul nu dispare. Are dreptul să fie acolo sau să nu fie. Și la fel și tu. Dacă ai simțit asta în relațiile tale, lasă-mi un follow. Abordez acest subiect destul de des la mine pe profil.